avem un PC de groază, pentru că avem niște componente care îmi fac să mi se ridice părul pe mine. Vom face un calculator să speriem FPS-urile și modul vor sări în sus. Spooky time. Și avem așa, placă video. Este un Nvidia GeForce RTX 5070 de la Gigabyte, un Eagle OC Ice, varianta SFF, special ca să intră frumos în acea carcasă modificată pe care o să vă arătăm mai încolo. Unul dintre cele mai bune procesoare de gaming la ora actuală, un procesor Ryzen 7 9800 X3D, placă de bază. Nu putea să nu fie decât un Gigabyte, un X870 Aorus Stealth Ice, ca să dea foarte bine. Niște ventilatoare, tot de la Gigabyte, tot Aorus, un I/O, tot Gigabyte, tot Aorus, care să răcească super bine. Stocarea este de la Kingston, un Kingston Fury Renegade G5, iar RAM-ul, știți, o chestie aia prețioasă, este un kit de 32 de giga, DDR5 la 6000 MB transfers, alb, frumos, ca să integreze tot. Iar totul va fi alimentat de către o sursă Gigabyte UD de 1000 de W, special ca să fie suficientă putere pentru tot calculatorul. Iar toate astea vor intra într-o carcasă customizată de către Maestro Design Something și vom avea un PC special de gaming încât să te sperie cât de bine arată și merge. Dar să dăm drumul la treabă. Ar trebui să ne apucăm de instalat, să punem totul direct. Procesorul în placă de bază, RAM, SSD, să le băgăm în carcasă, să montăm I/O, ventilatoare, riser, sursă, tot ce trebuie, nu? Dar pentru toate chestia să vom arăta așa un birol frumos făcut de Maestru Mircea în spatele camerei. Dar până atunci ar trebui să mulțumesc celor de la Nvidia și de la Gigabyte pentru sponsorizarea acestui clip și pentru că ne-au dat șansa să vă arătăm ce putem să facem. Să-i speriem și pe ei. Ei se vor speria când vor vedea cât de bine iese totul. Yes. Și asta pentru că magicianul Ortensiu, care este aici undeva în lateral, și-a băgat mânuța și a conceput acest monstrules de groază. Dar o să le vedeți. O să le vedeți. Ok, tăiem aici, spunem un stop și ne apucăm de montat.
Am văzut în viața mea calculatoare custom, am văzut calculatoare modificate, dar ăsta, așa cum este, și cu fața asta ieșită prin geam, e o altă experiență, îți dă o altă impresie, e următorul nivel. Și totul 3D. Da, dar nu e numai fața, dacă stai să te uiți, că sunt și Tot. toate elementele care ies, ca să zic așa, din carcasă, cu ghilimele, chiar dacă ele sunt prinse acolo. Și să partea asta, că uite că m-a făcut, cum a pictat, unde avem tot sângele ăla, ca să-i dea sentimentul ăla adevărat de horror, de... Grotesc. Nu știu cum, exact, grotesc, ăla e cuvântul. Dar, pe lângă toate astea, ar trebui să spunem că noi am instalat un Windows pe el, l-am configurat, totul funcționează perfect. Procesorul are PBO activat, merge la 5215 MHz, a ajuns la maxim 75 de grade în timp ce noi îl stresam cu Cinebench R23, deci nu are nici o mică problemă. SSD-ul de 1 tera este suficient de capabil și rapid să îți facă orice fără nicio problemă. La RAM am activat direct XMP-ul, s-a activat 6000 MT, nicio problemă, a mers din prima, totul perfect. Totul din BIOS, n-am avut nicio bătaie de cap. Am instalat softul de la Gigabyte, am controlat RGB-ul și am sincronizat RGB-ul și din câte vedeți arată bine. Dar după toate astea am instalat și niște jocuri. Și ar trebui să vă spun așa pentru că sunt totuși câteva jocuri și altfel aș uita. Începem cu Counter-Strike, rezoluție 1080p, pentru că foarte mulți vă jucați pe 1080p, setările low, da, și de data asta. monitorul este un OLED de 32 pe 9 ca proporție, adică rezoluție 5120 ori 1440, doar nu am setat așa în Counter-Strike. În Counter-Strike am setat 1080p și în Counter-Strike am avut o medie de 680 de FPS-uri. 680 de FPS-uri la 1080p. Voi cei care vă jucați la 4x3 1280, probabil că o să ajungeți la 900. Da, 680 mi se pare că era, cred că, cel mai jos, dacă nu Da. mă înșel din ce am văzut. Media era de peste 700, dar hai 680, ca să nu fie. Și hai să mai încercăm așa, pentru că Mircea zicea, mamă cât de lat e monitorul, cât de superb se vede, cât de bine ar merge un simulator auto. Formula 1 23. Rezoluția 5120 ori 1440, ultra high settings, DLSS-ul pe modul balance, pentru că este un Nvidia ce are DLSS și FrameGen, dar doar DLSS în modul acesta. Și pe acest joc am avut la rezoluția maximă și cu ray tracing pornit 94 de FPS-uri. Se vedea super, monitorul are refresh rate-ul 244 de Hz, poți să activezi V-Sync-ul că e VRR, te joci fără nicio mică problemă. Și nu am activat multiframe genul din Nvidia App. Am lăsat așa cum vine jocul. De fapt, fiecare joc din setărie jocuri fără să activăm multiframe genul până la 6x. Am lăsat așa cum are jocul. Pentru că din Nvidia App, mai nou, poți să activezi multiframe gen și poți să ajungi la 6x, iar acel 6x este în funcție de numărul de FPS-uri și rezoluția dorită și știe să își modifice între 2x și 6x în funcție de nevoi. Dar noi am preferat să dăm direct din joc, să vedem ce poate jocul. Mai avem așa, Doom The Dark Ages, din nou un joc care arată super bine, ultra settings, cu path tracing-ul enable, DLSS-ul pe modul balance, FrameGen 4X și am avut 96 de FPS-uri. Din nou, rezoluția este 5120 x 1440. Este dublu față în 1440, că pentru practic monitorul, ca și cum avea două monitoare de 16 pe 9, de 32 pe 9. Am mai testat Indiana Jones and the Great Circle, un joc care se vede superb. Rezoluția tot 5120 x 1440, DLSS-ul balance, FrameGen 4X, setările au fost pe ultra și în acest caz am avut 192 de FPS-uri. Fără cuvinte. Și ultimul joc testat este vorba de Crimson Desert, Cinematic, pentru că am activat Cinematic-ul. Am pus Ray Reconstruction on, pentru că foarte mulți au spus că nu, noi preferăm să ne jucăm cu Ray Reconstruction. Este plăcut de Nvidia, știe de Ray Reconstruction, am activat. DLSS-ul pe modul balance, pentru că din nou este Nvidia și DLSS-ul se vede superb. FrameGen 4X și am avut 100 de FPS-uri. Din nou, 100 de FPS-uri la rezoluție de 5120 x 1440. Și se vedea chiar superb, mi s-a părut chiar frumos. Și cu acel monitor ultra-wide era fix ce trebuie. Adică în Doom, pentru că mai aveai și niște monștri și niște brațe, tentacule, calculatorul era fix de acolo. Am o întrebare, că uite, te rog. Eu n-am fost prezent chiar 100% din timpul care tu ai testat. Au pornit vreodată ventilatoarele la placa video? Că mi se pare că nu prea a fost stresată suficient. Da, ok. Ventilatoarele la placa video au pornit din când în când.
pentru că este o placă video care are fan stop, majoritatea plăcilor video, de fapt nu, toate plăcile video Gigabyte, cred că din 2016 încoace au funcția de fan stop, pornesc când depășești 50 sau 60 de grade în funcție de placa video. Și de asta abia le-am văzut pornind. Așa, mergând încet. Iar per total, sistemul abia se aude. Și tot sângele ăsta este de la inamici, nu de la voi. Nu de la noi. Normal. Și cum ziceam, mi se face pielea de găină când mă gândesc la ce performanțe și ce monstruleț am făcut noi aici. Da, Mulțumim, Hortensiu, pentru ocazie. Yes. Yes. Mulțumim Gigabyte și Nvidia că ne-au dat ocazia să fim creativi, să facem ce viziune avem noi. Și cine știe, data viitoare poate iese altceva. Eu abia aștept să trag biroul ăla frumos, să stingem luminile, că o să-l vedem așa de groază, pe întuneric. Horror. Partea bună, acest calculator nu rămâne la noi, se va întoarce înapoi către Gigabyte sau Nvidia, nu știu care dintre cei doi, și va mai ajunge și la alte persoane să poată să-l testeze, să poată să vadă ce poate, să poată să joace cu el, să scoată untul din acea placă video, din acel RTX 5070. Și cam atât. Sper că vă place, nu uitați să like, share, subscribe, toate chestiile alea bune. Eu sunt Lucian, spate camerei Mircea, lângă mine aici Hortensiu de la Design Something. Pe data viitoare. Bye bye! Pa!